Mihai Eminescu, din străinătate. Când tot se înveselește, când toți aici se încântă, când toți își au plăcerea și zile fără nori, un suflet nu mai plânge, în dorul se avântă, la patriei dulci plaiuri, la câmpii râzători. Și inima aceea ce geme de durere, și sufletul acela ce cântă amorțit, e inima mea tristă ce n-are mângâiere, e sufletul ce arde de dor nemărginit. Aș vrea să văd acum natala mea vâlcioară, scăldată în cristalul pârâului de argint, să văd ce eu atâta iubeam odinioară, a codrului tenebră, poetic labirint. Să mai salut odată colibele din vale, dorminde cu un aer de pace, liniștiri, ce respirau în taină plăceri mai naturale, visări misterioase, poetice șoptiri. Aș vrea să am o casă tăcută, mitutică, în valea mea natală ce undula în flori, să tot privesc la munte în sus cum se ridică, pierzându-și a sa frunte în negură și nori. Să mai privesc odată câmpia înfloritoare, ce zilele-mi copile și albe le-a țesut, ce auzi odată copila-mi murmurare, ce jocurile-mi june zburdarea mea văzut. Melodica șoptirea râului ce geme, concertul ce lântoană al păsărilor cor, cântarea în cadența frunzelor ce freme, născur acolo în mine șoptiri de un gingaș dor. Da, da, aș fi ferice de-aș fi încă o dată în patria-mi iubită, în locul meu natal, să pot a bine zice cu mintea înflăcărată visările juniei, visări de un ideal. Chiar moartea ce-mi răspânde teroare în omenire, prin vinele învibrânde ghețoaselei fiori, acolo m-ar adoarme în dulce liniștire, în visuri fericite m-ar duce către nori.